O ajutat Dumnezeu și am ajuns cu bine acasă după atâtea ore de zbor și după atâtea țări schimbate, că am plecat din Grecia și am ajuns în Germania, am avut escală și după aceea în România și acum eu plec în Anglia și după aia din Anglia în Turcia. Dar o să vă povestesc eu. Dar uitați-o pe doamna. Cu 2 copii și aranjată și frumoasă. Obosită. Da, da. Și cu băiatul ăsta care nu vrea să mănânce. Dă picioarele jos de pe masă. Jos picioarele pe masă. De ce nu vrei să mănânci? N-ai mâncat nimic azi. Nu mă râde. Mami. Ăsta e copil. Mai poți? Zi, mai poți? Sunt obosită. Ești obosită. E greu. Să bag la spălat, să fac alte bagaje. Bag la spălat și fac bagajele. Ce viață grea. E greu, să știi că e greu și când ești E greu și așa, da. Și așa e greu. La mine, acum lumea nu mai crede oricum, dar chiar Nu, e oboseală multă pe drumuri. Și eu acum trebuie să merg la cântat la Beatrice și după aceea la cântat în Anglia. Deci ne vedem în